uceniciei sale, Părintelui Paroh, Sinel, împreună cu familia sa, părinților slujitori împreună cu noi și a celor apropiați acestora, enoriașilor parohiei acesteia și a celor ce au venit de pe alte locuri, dă-le, Doamne, sănătate și zile îndelungate și păzește pe dânsii într-un mulți ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască la mulți ani! Credinciosului popor român de aici și de pretutindeni, cârmuitorilor țării noastre, mai mari orașelor și satelor, tuturor consilierilor episcopului, tuturor cantorilor și celor care se ostenesc în această Sfântă Biserică, dăruiește-le, Doamne, sănătate, viață, lungime de zile și păzește într mulți ani. Mulți ani trăiască! La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile serine și fericire, la mulți ani să trăiți. Vă fie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, pentru credință și mântuire, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, Preacucenice Părinte Paroh, Preacucenici Părinți, onorată curală și dragi credincioși, dragi creștini iubiți credincioși întru Domnul Hristos, frați în slujire. Ne-am adunat astăzi la o zi de aleasă prețuire și bucurie, ziua Hramului Parohiei Poiana Sărată, o parohie de referință în istoria neamului omenesc și românesc, mai ales în mod special pentru noi, cei de aici, de pe Valul Iuzului. O parohie care a fost greu încercată, un sat cu valori culturale, de binecuvântare pentru masa altarului Bisericii din Poiana Sărată, care să vă fie cu părintești binecuvântări, să fie de folos, să fie spre ocrotire. Deci transmitem aceste arhierești binecuvântări frăților noastre și în mod special părintele care de atâția ani, din anii 97, din anii 97 este pus aici într-o permanentă misiune, parcă nu mai obosește părintele să muncească alături de dumneavoastră, zi de zi, în slujba acestei comunități, făcând atât de multe lucruri frumoase, și nu le spun eu, ci le spun, acum vorbesc din partea înaltă Sfințitului, care a prezentat al său, că prețuiește mult pe părintele și familia sa, că prețuiește mult comunitatea de Poiana Sărată și că știe foarte bine ce s-a făcut și ce se face aici. Biserica, ce frumos a fost construită. Apoi, internatul, cantina și celelalte lucruri administrative, dar și, în primul rând, viața duhovnicească, care Părintele încearcă să o țină aproape de cerul, să poată să o țină aproape de dumneavoastră și de mântuirea dumneavoastră, cât se poate de mult se străduiește. De aceea, credem noi, prin puterea lui Dumnezeu, că în Alta Sfințitul anul viitor va veni aici să sfințească o steneală a Părintelui Sinel și a comunității din Poiana Sărată. De aceea, până atunci, vă transmite sănătate și putere de a munci și de a duce până sfârșit aceste lucrări frumoase care s-au făcut aici, deosebite, cum rar întâlnești într-o comunitate mică și poate limitată din punct de vedere financiar. De aceea, Sfinții Arhangel să vă fie ocrotitori în continuare și să vă păzească toată viața dumneavoastră. Amin. Dumnezeu să ne ajute. Mulțumim mult, Părintele Ilazi. E de frumos de suflet. Mulțumim de la parohia Băzește Tuz. Fiul Părintelui Ioan Zichir, care a părinților care au venit astăzi să slujească în biserica noastră la acest moment aniversar. Este o bucurie deosebită, dragilor, că clopotul bisericii n-a bătut pentru mai mulți din
parohia noastră și a mai rămas mai puțin de 200. Și iată-ne o parte din noi la Sfânta Biserică, în partea Mariei, în bucuria aceasta liturgică, o altă parte dintre credincioșii noștri se ostenesc la cantină, ca, eu știu, după partea Mariei, după partea aceasta a bucuriei duhovnicești liturgice, să avem și o bucurie, eu știu, a Martei, cele două surori care se îngrijau în moduri diferite ca să-L cinstească pe Mântuitorul Hristos. Și miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților, robilor lui Dumnezeu, frații ai noștri care au slujit în sfânt locașul acesta, preotul Gheorghe, preotul Ioniță, preotul Ioan, preotul Ioan, preotul Ioan, preotul Ioan, preotul Maricel, și pentru ca să vi se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru eroi români căzuți pe toate câmpurile de luptă, pentru întregirea de neam și slava Sfintei noastre biserici, locotenentul Nicolae și a celorlalți împreună cu dânsul, titorei sfânt locașului acestuia, ostenitori adormiți într-un Domnul, și pentru ca să vi se ierte o toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Dumnezeu Duhul și a Tatălui care călca moartea și de diavol ai sărbă așa de lui viață unitare, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor tăi, în locul minată, locul de viață lor de odihnă, unde a fugit toată durerea, tristarea, suspinarea. Și orice greșeală au săvârșit ei cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iată-i. Dumnezeu să-L ierte. Să fie Fiul și cel mai cu singurii și fără de păcat, Hristoasă Dumnezeu nostru. Și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecilor.